Salutare! I-am făcut astăzi un proiect pentru Explore. Proiectul ăsta e special pentru Explore. Sper să-i placă proiectul meu, care l-am făcut cu Flipaclip. Spuneți voi cum arată proiectul. Scuze-am, aoleu, cred că o să mă supere, să se supere Explore la partea asta cu ochii. Sper să-i placă lui Explore. Sper să-i placă. Explore. Arată bine proiectul meu sau nu arată bine? Uite cum arată. E frumos sau urât? Proiectul meu e... Asta o să-ți pui ca poză de profil. Uite așa, o să-ți pui ca poză de profil. Uite, o să-ți pui ca poză de profil de proiectul meu. Chiar dacă să văd niște părți mici de la Sparkle, totuși le repar. Hai că să repar părțile mici. Ia uitați-vă o parte mai mică și o parte mai mare. Părțile mici de la picior. Da. Părțile mici de la picior. Da. Nu e rău. Deci nu e rău proiectul meu. Creat de mine. Așa o să pună Explore poză de profil. Uite, așa o să-ți pui poză de profil. Așa o să-ți pui. Hai, dacă al vechi Flipaclip era tare. E o imagine de la un ponei, cum ar fi Twilight Sparkle, Rainbow sau Fluttershy, colorează-l cu o culoare nefolosită la ponei ca galben și toate cele. După aia faci ochii și bum! Asta a ieșit. Nu știu dacă eu fac toate aceleași. Așa o să-ți pună Explore poze de profil. Deci îmi place. E bun și util. Uite, nu-mi place la partea asta. Nu-mi place la partea asta. Și aici nu-mi place, că nu-mi place deloc. Deloc. Așa sunt eu. Place deloc. Stop. Nu-mi place deloc. Părțile cu... Așa. Proiectul meu arată ca Explore sau nu? Arată sau nu? Nu arată. Este la fel ca Explore sau nu? Scrieți voi în comentarii. Deci la